Peste 50 de meșteri populari din Soroca, Rezina, Bălți, Drochie, Iedineț și Iampol și-au expus lucrările în cadrul celei de-a 4-a ediții a Târgului Meșterilor Populari la Nistru, la Mărgioară. La acest târg sunt a doua oară deja. Am venit cu articole din ceramică, suveniri, olărit. Asta este o ploscă pentru orice lichid. Da? E cu amprenta cetății Sorocii. E meca complet de masă cu taburete și coșuri, fructiere și puri plătite. Să ducem tradiția mai departe a strămoșilor noștri, să mai fie meșteri, că e frumos, sărbători frumoase să fac cu expozițiile astea a meșterilor populari. Am venit pentru prima dată la această expoziție cu lucrări făcute din șervețele de hârtie. Este o tehnică inventată de mine. Vreau să spun că este unică și mă mândresc cu asta. Sunt niște obiecte puțin aproape de adevăr, dar simpatice. Trânsele sunt depus multă dragoste, multă măestrie, aș spune. Sunt meșteri cioplitori în lemn. Iată, am venit cu niște mostre, vedeți, niște mostre crestate tradițional, așa, în lemn. Aici am un sfeșnic pentru lumânare. Este ornamentat cu un ornament care se folosește, sau mai bine zis, folosea la stâlpii casei. În raionul Soroca sunt 15 meșteri populari care fac parte din Uniunea Meșterilor Populari din Republică. Potrivit șefului secției Cultură și Turism, Grigorie Bucătarul, târgul la Nistru, la Mărgioară oferă meșterilor populari posibilitatea de a-și expune și comercializa lucrările care sunt din cele mai diverse. Publicul sorocean a avut posibilitatea să savureze cu dragoste din expoziție și suntem împliniți de fapt că am reușit să expunem practic toate genurile care se practică aici în Soroca, începând de la goblen, lozi, împletutul în pănuși, țesutul artistic, confecționarea costumelor naționale, piatra de la Cosăuți expusă și, sigur, alte genuri de meșteșuguri care sunt practicate aici la Soroca. Noi, încă o dată, dovedim că raionul Soroca are un potențial cultural destul de puternic, care sper eu că ne integrăm perfect în procesul de integrare europeană. De fapt, noi suntem de mult în Europa, dacă să luăm un aspect cultural. La Târgul Meșterilor Populari, cei prezenți au avut parte și de un concert prezentat de colectivele artistice din raionul Soroca. Dar nu știe dorul lui. Of, lume, nu știu ce să mă mai fac. Doamne, nu mi găsesc leac. Rău mă